remercie d'être présent pour la présentation des résultats trimestriels de notre baromètre moldav des affaires. Vă mulțumesc că sunteți prezenți la această prezentare trimestrială a barometrului de afaceri din Moldova. Alors, on va vous demander un petit peu de patience parce qu'on a un petit problème technique à résoudre qui va se résoudre pendant notre conférence de presse. Am vrea să vă solicităm puțină răbdare pentru că a apărut o mică problemă tehnică care se va rezolva pe parcursul conferinței de presă. Et qui est liée justement aux évolutions importantes qu'on a apportées à cet outil. Este vorba de o problemă care ține anume de niște schimbări foarte importante care le-a făcut la acest instrument de măsurare. Alors vous saviez qu'auparavant on avait interrogé principalement des entreprises françaises, allemandes et étrangères membres de nos deux chambres de commerce. Știți că până acum, la edițiile precedente de barometru, noi interogam de regulă întreprinderi franceze, germane sau altele care fac parte din ambele camere de comerț și industrie. Et depuis cette dernière édition, nous avons élargi notre panel afin qu'il soit beaucoup plus représentatif du tissu économique moldave. Dar începând cu această ediție, cea mai recentă a barometrului, noi am extins numărul întreprinderilor chestionate, astfel încât să fie mult mai reprezentative referitor la țesutul economic din Moldova. Alors qu'auparavant, on avait environ un peu plus d'une centaine d'entreprises interrogées, nous avons aujourd'hui un peu plus de 500 entreprises étrangères et moldaves interrogées. Așa cum înainte interogam de regulă în jur de 100 de întreprinderi străine de Moldova, la actualul sondaj am interogat peste 500 de întreprinderi din Moldova diverse origini. Alors, avant de commenter les résultats du baromètre proprement dit, je vais laisser tout de suite la parole à Dumitru Stonovski, qui est directeur de Magenta Consulting, qui a justement travaillé à nos côtés avec la société Patalog pour ses évolutions et ses questions méthodologiques. Je lui laisse tout de suite la parole. Cine de comenta rezultatele barometrului propriu-zis, eu chiar cu domnul Stanovski de la Magenta Consulting, care împreună cu noi a lucrat la realizarea acestui sondaj. Bună ziua! Deci, cum a spus și domnul Sculios, în această ediție de cercetare avem o schimbare spre bine. Dacă barometrele anterioare au fost efectuate pe eșantioane de în jur de 100 de companii, astăzi vă prezentăm un barometru care are ca bază un eșantion de mai mult de 500 de companii, ceea ce ne oferă nouă, să zicem acum, că este un studiu reprezentativ național, este reprezentativ atât pentru industriile locale, este reprezentativ pentru companiile din Republica Moldova și companiile care sunt cu capital străin. Studiul este reprezentativ atât pe industrie, în pentru industrie, deoarece respectă anumite cote, anumite conde. Astfel putem afirma că această opinie care este exprimată în aceste grafice este cuvântul sau este oglinda business-ului la moment. Cum a fost menționat, aceste mici dificultăți tehnice, de fapt stau și ne prezintă, putem vedea pe site răspunsul la aceste întrebări care țin de barometru și putem manipula puțin răspunsurile în dependență de tipul companiei, mărimea companiei, industria în care lucrează, respectiv cel care citește aceste date poate să înțeleagă cifrele pentru companiile mici și micro, pentru companiile mari, care este diferența între răspunsuri, care este diferența între viziune, care este diferența între atitudini. Considerăm că cu acest val de cercetare și cu această metodologie care se schimbă sau a fost schimbată deja în septembrie, datele sunt cu adevărat relevante pentru tot business-ul Republicii Moldova. Alors, très rapidement sur la tendance, vous noterez alors qu'elle redevient légèrement positive, neutre. Foarte pe scurt despre tendințe, putem vedea că această tendință devine ușor pozitivă, între neutră și pozitivă. Mais je dois vous dire qu'il convient néanmoins de prendre cette évolution avec prudence, puisqu'elle est en partie liée à l'évolution méthodologique qu'on a apportée à l'outil. Dar trebuie să avem oricare rezervă referitor la această tendință pozitivă, pentru că ea este determinată într-o câtva de
schimbările metodologice care au fost efectuate la sondaj. Alors, j'espère que le petit problème technique que nous avons va être résolu dans quelques minutes, parce que normalement vous devriez voir apparaître des petits boutons comme le bouton de changement de langue. Sper că totuși în ceva minute se va rezolva problema tehnică care o avem, pentru că trebuie să avem aici, să vizualizăm pe ecran un buton de genul cel care este cu schimbarea limbilor. Qui vous permettrait de choisir le type d'investisseurs, locaux ou étrangers. Care ne permite să selectăm tipul investorului local sau străin. Le type d'activité. Tipul activității. Voilà globalement. Alors, vous verriez effectivement, si ces boutons apparaissaient, que en ce qui concerne les investisseurs étrangers, alors, ceci apparaît dans les commentaires naturellement, ceux-ci font preuve de beaucoup plus de prudence et de pessimisme que les entreprises locales. Deci dacă butonul acesta ar reapare, ați vedea că întreprinderile cu capital străin manifestă mai multă rezervă, mai multă prudență decât cele moldovenești. Acest lucru, oricum, chiar dacă nu apare pe ecran, este în comentariile care le veți primi. Vous verriez également que des différences sont observées suivant les secteurs d'activité. De asemenea, remarcăm anumite diferențe în tendențe de sectoare de activitate. Le secteur industriel ayant une opinion beaucoup plus négative de la situation des affaires en Moldavie que le secteur, par exemple, de l'agriculture. Sectorul industrial are o atitudine mult mai negativă față de ceea ce se trece decât sectorul agricol, de exemplu. Qui lui exprime une opinion plutôt positive de la situation. Acest sector, sectorul agricol, manifestă o atitudine mai curând pozitivă față de situația actuală. Voilà, donc je crois qu'on conviendra effectivement de regarder maintenant qu'on a à peu près un panel bien déterminé, l'évolution des différents indicateurs dans le temps. Și deja având acest grup de panelul acesta al sondajului, ar fi interesant să urmărim evoluțiile în timp. Alors, je vais quoi? Alors, on va peut-être le faire évoluer. Donc vous retrouvez les indicateurs qu'on avait effectivement l'habitude de voir. Iată, aici avem indicatorii pe care suntem obișnuiți deja să vedem în cadrul sondajului. Donc la perspective générale des affaires. Perspective générale de dezvoltare a afacerilor. Avec, comme au trimestre précédent, des entreprises qui s'attendent toujours à une évolution positive de développement de leurs affaires. Și la fel ca și în trimestrul precedent, întreprinderile denotă o speranță de bine referitor la viitorul activităților. Et avec toujours ce que vous ne voyez pas malheureusement encore, les secteurs de la production industrielle